Că tu ASEU trebuia să-l facă sau dreptul, că altceva nu puteau să fie. Spuneți-mi și mie. Adevărul undeva la mijloc. Vă spun eu care este adevărul. Vă rog că spuneți-mi. Tot procurorii respectivi au stabilit, deci cei care au plătit cu 43.000 de euro expertiza asta a doua în dosarul Flota, stabiliseră pentru o expertiză la blocul Zambaccian, o expertiză care costa 35.000 de euro. Era, un bloc face aproape cât o flotă, domnul. Mi se pare normal. Așa. Deci, nu vă spun de ce, dar înțelegeți că în momentul... repede și corespunzător? Exact. Corespunzător mai ales. Păi stați un pic, așa pot să spună și domnul Băsescu că experții de pe vremea ailaltă au făcut-o corespunzător în defavoarea domniei sale. Deci eu nu vreau să intru pe fond pentru că n-am văzut dosarul și e foarte complicat. Păi nu, dar v-a acuzat domnul Năstase, domnul Băsescu, că ați vrut i-ați oferit să închideți dosarul dacă se preda la dumneavoastră. A vorbit prostii și, cum să spun, a invocat cuvântul... Jucătorul cu jumare vorbește prostii? Vorbește prostii. Deci minte, dacă vreți să spun altfel. Ca să fie...